Voi vorbi astăzi despre călătoria mea în redescoperirea propriei persoane, pentru că am intrat în această călătorie de ceva vreme, mai exact de 3 ani, cred, și sunt bucuroasă să împărtășesc faptul că, în sfârșit, am ajuns într-un punct în care pot spune despre mine lucruri care mă împlinesc și care, acum ceva vreme, nu însemnau prea mult. Spun asta pentru că primeam feedback din partea colegilor, familiei sau prietenilor, spunându-mi că sunt grozavă în anumite lucruri pe care le fac sau modul în care eu relaționez cu ei, însă cuvintele pe care ei le spuneau nu ajungeau neapărat la mine și să facă sens. Pot spune astăzi că, datorită muncii pe care eu am ales să o fac, aceea de a mă descoperi și de a lucra cu mine, sunt un om mult mai încrezător în ceea ce pot să fac. Am încredere că ceea ce sunt mă definește și mă accept cu bune și cu rele. Pentru mine această perioadă, mai ales perioada de pandemie, a însemnat o stare în care am ales să intru cu bune și cu rele, pentru că am stat împreună cu familia mea foarte mult timp și am avut timp să ne cunoaștem mult mai bine, să ne acceptăm cu bune și cu rele. Pot spune că mi-am îmbunătățit foarte mult relația cu fiica mea, care acum a intrat în adolescență și care, până în intrarea în pandemie, ne-a provocat foarte mult prin comportamentul ei și prin alegerile pe care le făcea. M-am învinovățit foarte mult crezând că ceea ce fac ca și părinte nu este suficient, la fel și tatăl ei. Însă am ajuns într-un punct în care ne-am spus că am făcut tot ce a ținut de noi, intențiile noastre au fost bune și ce urmează să se întâmple cu ea va fi și alegerea ei, dar și faptul că noi vom fi alături indiferent ce se va întâmpla. Asta pentru mine înseamnă foarte mult și ca evoluția mea personală, pentru că am trăit foarte mult timp cu multă vinovăție și rușine vis-a-vis de modul în care eu mi-am ales drumul în viață sau mi-am ales acțiunile pe care le făceam. Acum sunt mult mai eliberată și sunt foarte bine cu mine și îi sfătuiesc pe toți cei care nu se simt bine în pielea lor să facă această muncă, pentru că este foarte valoroasă și are impact foarte mare asupra celor din jur și ne îmbunătățește foarte mult viața. Acea fericire despre care se tot vorbește este fix despre asta. De a fi bine în pielea ta, de a fi asumat cu alegerile pe care le faci și cu energia de a merge înainte și de a schimba lucrurile care nu-ți plac și a nu alege în continuare să rămâi blocat într-o stare și într-o viață care până la urmă nu o să-ți mai aparțină.